Vara a sosit, anotimpul mult așteptat de către cei mici, dar și de către cei mari. Fie că mergeți în vacanță, fie că plimbările prin natură au devenit mai frecvente, oricum, insectele de toate felurile nu vă vor trece cu vederea. Atât copiii, cât și noi maturii, suntem expuși mușcăturilor de insecte, inevitabile în această perioadă a anului. Dar trebuie să fim pe cât se poate de prudenți, căci o parte dintre ele ne pot infecta cu anumite maladii. Pentru a deosebi făptașul, dar și pentru a stabili un eventual tratament, în continuare vă vom oferi un scurt ghid ce cu siguranță vă va fi folositor. Pentru orice părinte, este esențial să recunoască insecta care a mușcat copilul în funcție de cepitură. Deoarece există situații în care pot apărea reacții adverse, unele fiind potențial fatale. Una dintre acestea este viespea. Zona în care a înțepat viespea se înroșește și se inflamează. Pot apărea chiar și bășcuțe, iar locul înțepăturii doare foarte tare. Otrava viespei este foarte toxică și conține histamină și acetilcolină. Viespele nu își lasă acolo în piele, ceea ce înseamnă că pot înțepa de mai multe ori. În situația în care, în urma înțepăturii, persoana prezintă o răceală a membrelor, urechile și buzile îi se învinețesc și prezintă dificultăți de respirație, se impune o vizită rapidă la medic. Albina. Albinele au o răspândire largă și pot fi mai agresive în anumite anotimpuri sau dacă sunt deranjate. Specific pentru albine este intensificarea simptomelor din cauza posibilității ca acestea să lase acul la locul înțepăturii. Simptomele au o durată de aproximativ o săptămână, în funcție de reactivitatea individuală. În primul rând, trebuie să îndepărtăm acul, care ar putea să rămână în înțepătură. Pielea se înroșește de obicei și se umflă. Vom simți o senzație de arsură, durere și mâncărime, care apare puțin mai târziu. Dacă nu ești alergic la înțepătura albinei, nu ar trebui să-ți faci prea multe griji, însă dacă ești alergic, s-ar putea să ai dificultăți de respirație sau un șoc anafilactic. Țânțarul. Țânțarii au răspândire largă în toate ariile geografice și climatele, cu preponderență în zonele umede și calde. Mușcătura de țânțar se prezintă sub forma unor puncte roșii umflate de mici dimensiuni și de obicei se produc pe zonele neacoperite ale corpului. Țânțarii mușcă de obicei acolo unde pielea este foarte subțire și au acces ușor la vasele de sânge, atunci când mușcă și injectează saliva în organismul celui mușcat. Saliva țânțarului conține anticoagulanți care subțiază sângele, cauzând înroșirea și inflamarea pielii. Căpușa. Căpușele sunt întâlnite în zonele cu vegetație și apar predominant în sezonul cald. Pot ajunge în locuințe prin intermediul animalelor de companie. De obicei, atacă animalele, fiind insecte hematofage, dar și omul. Înțepătura nu este de obicei sesizată, iar căpușa poate rămâne atașată de piele o perioadă de câteva ore până la hrănirea completă, moment în care se desprinde și cade. Corpul reacționează la mușcătura căpușei printr-un punct roșu. Dacă este îndepărtată brutal, există riscul să rămână la locul înțepăturii aparatul bucal al acesteia, prin intermediul căruia se poate produce transmiterea unor boli cu potențial sever. În asemenea caz, trebuie să mergi de urgență la medic. Puricele. Puricii parazitează de obicei animalele. Mai rar se transmit la om și de obicei prin intermediul animalelor de companie sau domestice. Mușcătura de purice poate fi foarte ușor confundată cu alergie sau cu mușcătura de țânțar din cauza faptului că locul care a fost mușcat arată ca un punct roșu, inflamat, însă este mult mai dureroasă și provoacă mâncărimi. Puricii atacă de obicei membrele inferioare, o insectă putând mușca de mai multe ori, astfel încât distanța dintre punctele roșii este de obicei de 1-2 cm. Mușcătura de purice poate transmite boli grave. Furnica. Majoritatea furnicilor nu sunt periculoase pentru om. Doar unele specii sunt cunoscute ca fiind agresive, precum furnicile roșii, furnicile de copac și furnicile zburătoare. Furnica roșie însă poate provoca o mulțime de neplăceri, în locul mușcăturii sale apărând pustule care mai târziu se transformă în cicatrici. Otrava furnicilor conține toxine, astfel încât, odată mușcat, persoana poate suferi o reacție alergică sau chiar un șoc anafilactic. Tăunul.
Tăunul arată ca o muscă mai mare, însă înțepătura sa, spre deosebire de cea a muștei, este dureroasă. Imediat după înțepătură apar puncte mici, roșii, de aproximativ 1 mm. Apoi locul începe să se inflameze și provoacă mâncărimi. Tăunii transmit boli diferite, cum este antraxul și boala infecțioasă, tularemia, însă cel mai adesea atacă vitele și nu oamenii. Păianjenul. Păianjenii au răspândire largă, pot trăi în natură sau în locuințe. Doar unele specii sunt veninoase, precum văduva neagră și unele specii tropicale. Înțepătura poate fi dureroasă, caracterizată prin edem local, eritem și uneori reacții sistemice cu potențial sever, până la șoc anafilactic și chiar deces. Musca. Unele înțepături ale muștii pot fi severe, cu durere locală, manifestări sistemice și, în unele cazuri, cu risc de suprainfecție din cauza contaminării din mediul în care trăiesc și se hrănesc acestea. Ploșnița, sau cum li se mai spune ploșnițele de pat, se găsesc peste tot în lume și se hrănesc noaptea cu sângele uman. Numărul infestărilor e în creștere. Infestarea nu are nimic de a face cu curățenia. Se pot găsi în orice moment, în cele mai bune hoteluri sau în cele mai curate case. Le puteți aduce acasă aproape din orice loc infestat, de la birouri, magazine, hoteluri sau chiar sălile de sport. Se pot ascunde oriunde, în bagaje sau printre lucrurile personale. Ajunse acasă, sunt extrem de controlat. Mușcăturile de ploșniță sunt inițial nedureroase, fiindcă utilizează un anestezic. Sunt frecvent localizate la nivelul feței, a gâtului și a membrilor care sunt neacoperite în timpul nopții. Apar ca niște umflături mici și roșii, care pot avea o mușcătură în centru ce produc un prurit intens. Se vindică după tratamentul local în maxim 2 săptămâni. Înțepăturile sau leziunile de grătaș, adică scârpinat, se pot suprainfecta. Reacțiile alergice necesită tratament de urgență. Pentru a nu ajunge la așa o situație neplăcută și dureroasă, sfatul nostru este să urmați câteva măsuri ce vă vor ajuta la prevenirea înțepăturilor de insecte. În lunile de vară este indicată curățarea în profunzime a covoarelor și a saltelelor de pat. Se recomandă și aspirarea frecventă. Vara, evitați să stați în apropiere de ape sau piscine, pentru că este o posibilitate mai mare de a fi înțepați de țânțari. Folosește soluții contra țânțarilor. Evită vizitele în zonele cu păduri sau vegetație deasă, în zonele cunoscute cu căpușe. După ce ați intrat în casă, caută la copil posibile semne ale înțepăturilor de căpușe. Trebuie să se acorde o atenție aparte verificărilor în zona urechilor, în spatele acestora, pe scalp, pe gât, la subbraț, în zona inghinală și a genunchilor. Copilul este bine să facă duș imediat ce a venit în casă. Și animalele de companie, precum câinii, trebuie urmărite dacă nu au căpușe. În cazul animalelor, folosește produse speciale contra căpușelor. Vara, în timpul activităților exterioare, folosește soluții speciale contra înțepăturilor de insecte, precum țânțari și căpușe. Când mergeți prin iarbă sau în pădure, acoperiți părțile corpului expuse, picioarele și brațele. La grădinărit, folosește mănuși speciale. Nu deranja cuiburile de albine sau de viespi. Nu atinge insectele băzuitoare dacă se simt amenințate, acestea vor înțepa. Fii atent la posibilii păianjeni care se pot afla în unele locuri nefolosite, precum cutii, pivnițe sau în spatele modului. În momentul în care ne înțeapă o insectă, pot apărea diferite reacții alergice, cu toate că se spune că nu există niciun remediu care să asigure o protecție 100% împotriva insectelor, există totuși câteva măsuri pe care le putem lua cu rol de prim ajutor. Levențica, spre exemplu, este un leac bine cunoscut împotriva mușcăturilor de păianjen. Pe zona inflamată se aplică de 2-3 ori pe zi un amestec de 3 picături de ulei esențial de levențică, o linguriță cu alcool și 2 picături cu ulei esențial de mușețel. Pătlagina este și ea foarte eficientă în același sens dacă se folosește prin masarea cu frunze a zonei afectate. Infuzia de galbenele este renumită pentru calmarea iritațiilor ce apar în urma mușcăturilor de insecte. Usturoiul, ceapa, pătrunjelul și varza ajută la cicatrizarea înțepăturilor de albină.
Străbunicii noștri apelau și la o metodă mai puțin agreată în zilele noastre, folosirea noroiului, recunoscut pentru calmarea senzației de mâncărime. Acesta se aplica pe umflăturile lăsate de insecte și era lăsat acolo până când se usca, pentru ca ulterior zona să fie curățată prin clătire. Cojile de banană au și ele efecte uimitoare în cazul înțepăturilor mai dureroase. Ținute o oră, o oră și jumătate, direct pe mușcătură, îndepărtează orice usturime. Oțetul de mere, lămâia aplicată direct și bicarbonatul de sodiu sunt de asemenea remedii bune împotriva mușcăturilor de insecte. În cazul bicarbonatului, se amestecă o cantitate redusă cu apă și se aplică pe zona inflamată. Tu ce sfaturi ai pentru părinți? Ce metode ți s-au părut eficiente pentru a te proteja și a-l proteja pe cel mic? Care a fost cea mai neplăcută aventură în care ați fost implicați tu și copilul tău alături de niște insecte nebădăioase? Dacă astăzi ai aflat ceva nou, pune like acestui video și distribuie mai departe prietenilor. Dacă ți-a plăcut tematica acestui video, scrie un comentariu și alături-te canalului nostru Life Insider pentru a fi alături de noi și a afla sfaturi utile și în continuare. Pe curând!